generația a 4-a Hyundai Santa Fe, o mașină cu un mare succes în toată lumea. A ajuns și la noi, în platoul nostru amărât de filmare. O să încerc să vă povestesc câteva lucruri despre ea rapid, pentru că nu prea avem lumină, timpul ne presează și vreau să concentrez cât mai repede partea de exterior. Mașina este frumoasă, elegantă. Unii spun despre ea că este doar o evoluție, nu o revoluție. Eu tind să spun că este o revoluție, nu doar o evoluție. Și o să vedem împreună, cel puțin la interior, că lucrurile s-au schimbat foarte mult față de vechiul Santa Fe. Este un model complet nou, deci nu este un facelift, ci este un model nou, așa cum am spus, a 4-a generație. Ce am lângă mine este o versiune de echipare luxury, motorizare 2.2 diesel, în jurul a 200 de cai, cu noua transmisie automată cu convertizor 8 trepte, ultra eficientă. Atât vă spun de la început. Am traversat Bucureștiul bară la bară cu 7,5 consum pe bord. Dacă știți o altă mașină de calibrul ăsta care știe să facă treaba asta, să mi-o spune și mie, să o aducem aici, să o filmăm împreună. Ce înseamnă exteriorul noului Santa Fe? În primul rând, față de vechiul model, care avea un coeficient aerodinamic de 0,34, s-au făcut unele îmbunătățiri și coeficientul aerodinamic al modelului nou este 0,337. Deci o îmbunătățire minoră, dar care există. La partea din față observăm o linie nouă de design pe care o abordează Hyundai de ceva vreme, adică grila de tip cascadă. O gură de aer imensă aici și una mai mică jos. Nu avem o tehnologie de închidere automată a grilei față, deci nu există. Este grila cât de mare o vedeți, intră aer pe aici pentru răcirea propulsorului. Un alt aspect interesant, o să vedeți că acolo unde de obicei erau farurile la o mașină normală, adică aici, în cazul de față sunt luminile de zi cu LED. Farurile sunt mutate în această zonă. Forma asta de aici, dacă vă uitați cu atenție, o recunoașteți că ea este prezentă și la modele Kia, pe modelul Sportage. Avem exact această chestiune, dar în zona farurilor de ceață. În cazul acestui Hyundai Santa Fe, aici avem farurile care sunt tot cu LED și semnalizatorul care este cu lumină de tip bec normală. Ceva mai jos, foarte discrete, niște faruri de ceață cu tehnologie LED de asemenea. O să observați că mașina are integrați senzori de parcare foarte discret, aproape că nu-i vezi. De jur împrejur există un sistem de camere de luat vederi, despre care o să discutăm, bineînțeles, dinăuntru și o să filmăm să vedem exact ce capabilități are. În rest, o linie foarte curată, masivă. Mașina arată luxos. Vreau să vă spun că înainte cu 2 zile să ajungă acest Santa Fe la mine, am avut ocazia să merg și cu noul Volkswagen Touareg, considerat de mulți premium, spectaculos. Mi-a plăcut mașina, am condus-o inclusiv pe circuit și am remarcat un interior într-adevăr spectaculos. Când m-am urcat în Santa Fe ăsta, am bătut din palme. Ca să înțelegeți diferența. Nu contest calitatea Volkswagen, mi-a plăcut mașina foarte mult, Touaregul, însă aici, și o să vedem împreună, detaliile sunt absolut excepționale la interior. Și am bătut din palme, mașina este extraordinar. Îmi place mașina asta, e super tare și într-adevăr o să vedeți că e super tare. Nu doar prin prisma consumului, care m-a lăsat mască la 200, aproximativ 200 de cai cu cutie automată, să traversezi Bucureștiul cu 7,5 litri la sută. Este o mare performanță în zilele noastre. Ce să vă mai spun? Deci se observă un parbriz care este destul de înclinat. Avem acolo un head-up display din acela ultra modern, deci fără plăcuță de plastic care se ridică, deci un head-up display care proiectează informațiile direct pe parbriz. Ștergătoarele se văd un pic, sunt de tip aero. În spate este o antenă de tip normal cu o spirală aerodinamică. Observați niște ornamente, un fel de mix între satin și crom, care arată foarte bine pe această culoare. Am văzut mașina, mai era la Hyundai una într-o culoare albastră și mi-a plăcut mai puțin decât... Deci culoarea asta arată foarte bine pe Santa Fe.
Alte lucruri care trebuie menționate la acest Santa Fe: atât suspensia față cât și suspensia spate sunt revizuite complet. Suspensia față este, bineînțeles, un McPherson avansat ca pentru o mașină de acest gen, în timp ce pe spate avem o suspensie multilink. La vechiul model erau unele probleme cu suspensia spate, lumea s-a plâns de ele. Totul a fost revizuit, mașina merge absolut incredibil. Din lateral ce observăm? În toată splendoarea, 4,77 metri, atât are lungime mașina, deci este o mașină cu dimensiuni considerabile. Nu am găsit nimic care să nu-mi placă din lateral. Evident, nu mai este ce știam că era odată Santa Fe-ul, deci nu mai există acea apetență pentru off-road cum era odată. Nu, acum avem de fapt un fel de SUV mare de lux, aș putea să zic eu. Poate exagerez, poate că lux este un cuvânt mare, poate că și premium este un cuvânt mare. O să înțelegeți că de fapt glumeam când o să intrăm în vehicul. Dar ce încerc să spun? Că din lateral, dacă analizăm toate elementele mașinii, de la aceste ornamente care sunt din piano black, din plastic piano black, până la liniile de crom super elegante, până la clanțele care sunt jumătate crom satin, mă rog, că mai degrabă satin pare, jumătate vopsite, până la protecțiile pe care le vedeți, care sunt de jur împrejur și sunt foarte discrete, dar cu o linie de crom care cumva e o declarație ce avem aici, da? Adică avem o mașină care ne spune înăuntru este ceva deosebit prin aceste linii de crom pe care le avem la exterior. Dacă am poza, dacă am fotografia doar această secțiune de aici, ce marcă de automobil ar fi pe buzele tuturor? Dacă nu știți, vă spun eu. BMW, cum se spune, BMW, da? Cum zicem noi românii, BMW. Deci această linie seamănă foarte mult cu X5 și cu alte modele pe care le știm. Nu spun că e ceva rău, spun doar că și asta este cumva o declarație. Sistemul de frânare, mașina e grea evident, că e o mașină mare. Sistemul de frânare are discuri ventilate față, discuri ventilate spate. Există mai multe posibilități de a monta jante de diferite dimensiuni, bineînțeles în funcție de echipare, mergând până la 19 inch. Bănuiesc că astea pe care le avem noi aici sunt chiar de 19 inch. Exact asta scrie pe ele, 19 inch. Mașina are 4 camere de luat vederi, câte una în fiecare oglindă retrovizoare, una în grila aceea de tip cascadă. Știu că n-a văzut-o nimeni pentru că este foarte bine integrată, și una în spate pe haion. Împreună oferă un sistem de vedere de jur împrejur al mașinii. Observați oglinda retrovizoare că are soclul tot din piano black, un lucru destul de rar la multe mașini scumpe chiar. Și o să vă spun acum și ce tip de roată avem. Jantele sunt de 19 inch, iar pneurile sunt Michelin Latitude Alpine cu dimensiunile, ne uităm pe undeva pe aici, 235 pe 55 R19, bineînțeles de iarnă. Undeva în această zonă este o fantă care corespunde cu grila față. Dacă vă uitați cu atenție pe lângă faruri, e o fantă care comunică cu fanta de aici, deci e un fel de canal de aer care parte din el descarcă partea față aerodinamic, în așa fel încât influența aerului care vine peste mașină să fie cât mai mică. Deci practic este lăsat să scape aerul prin aceste fante cu dublu rol. O parte din aer răcește, bineînțeles, zona de frâne, și o parte din aer traversează și curăță cumva aerodinamic vârtejurile de aer pe care le fac jantele. E un lucru studiat, eu doar vă povestesc. Cine are răbdare să caute și să vadă. Deci sunt firme și oameni care cu asta se ocupă. Iau chestia asta și, domne, ia să vedem ce facem ca să nu mai fie aici vârtejuri, să nu mai fie pierderi, să nu mai fie. Și soluția a fost această fantă, de care am povestit și la multe vehicule BMW, apropo de ce spuneam mai devreme. Pasajul roții este închis complet și în față și în spate, și antifonarea este ieșită din comun, este deosebită. Mie mi s-a părut că e mai antifonat decât Touareg, poate mi se pare, dar în mers pur și simplu aproape că nu se aude nimic în mașină. Și vorbesc și de zgomotele care vin la roți, nu doar de la motor. Deci zgomotele care
vin de la roți sunt aproape inexistente în vehicul. Asta înseamnă că în această zonă, în spatele panourilor de plastic care îmbracă pasajul roții, există material fonoabsorbant. Haion, tipic Hyundai, da, e ușor de recunoscut că este un Hyundai, deși prin masivitate și din anumite unghiuri mi amintește de noul Rexton de la SsangYong. Aici o cameră de luat vederi, ornamente cromate, lunetă fumurie și geamurile laterale sunt fumurii. Cel de-al treilea stop este aici, eleron, apendice aerodinamice aici cu rol de a evita murdărirea intensă a lunetei. Mă rog, se vrea, nu se poate, o să vedem că mâine urmează vreme neprietenoasă și vom vedea exact cum se murdărește spatele. Tehnologie cu LED la stopuri, sper să avem vreme care să ne permită să filmăm corespunzător și luminile și tot ce vrem. În partea de jos observați că mai avem niște grupuri optice unde nu este neapărat tehnologie LED, mai există și beculețe ca la Brad și ca la alte mașini cu halogen. Eșapamentul este aparent, îl înțeleg, mi se pare ok pentru că e o mașină puternică cu un nivel de performanță care poate să tolereze un asemenea eșapament. Știți povestea că dacă nu ai o mașină puternică e bine să ascunzi eșapamentele să nu se mai vadă. Partea din spate, un difuzor cu o ornamentație neagră aici, arată bine, mi se pare interesant, sparge cumva monotonia. Gândiți-vă că dacă ar fi tot gri, cum este caroseria, fără să aibă o nuanță diferită, adică un gri deschis, spatele ar fi fost destul de fad fără treaba asta. Număr montat și din fericire, după cum îl vedeți, prins ca lumea pe Haion. Există deschidere electrică, logic, iar pe spate o să observați un logo care se cheamă H-Track. Vine de la Hyundai și de la tracțiune, e o combinație. Hyundai spune că mașina are un nou sistem de tracțiune integrală care, mă rog, combină niște chestiuni despre care o să vorbim, inclusiv torque vectoring și alte nebunii de acest gen. Vom vedea împreună ce înseamnă H-Track pe parcursul filmărilor. Sub vehicul, dacă vă uitați cu atenție, o să vedeți o roată de rezervă care pare să fie de tip normal, n-am stat să mă... dar am văzut un pneu care semăna cu cel de pe mașină. Așa arată portbagajul noului Santa Fe. Are o capacitate de 625 de litri. După cum vedeți, podea complet plată, deci fără compromisuri. Suspensia independentă spate a permis, pentru că are o structură deosebită, amortizoarele și în față și în spate sunt poziționate mai pe verticală decât la o mașină normală. Acest lucru privilegiază confortul și permite, așa cum se vede, pasaje de roți destul de neintruzive, deci nu intră foarte mult și acest lucru nu intră în compartimentul portbagajului și acest lucru permite un portbagaj mai mare. Chestia asta pe care o vedeți aici, cred că e un accesoriu, pentru că e un fel de, mă rog, covoraj de protecție. Și normal, portbagajul arată așa, unde vedem ce? Un cric și accesoriile necesare, un cric mai serios, după cum vedeți, față de ce știm de la alte mașini mai normale. Un compartiment de depozitare unde, sigur, sunt diverse lucruri. Aici e pachetul legislativ. Și aici alte compartimente de depozitare din polistiren colorat în masă. Roata de rezervă, după cum v-ați dat seama, este undeva sub vehicul. Avem fel și fel de tehnologii. Ruloul pe care îl vedeți aici are două poziții de montaj, în așa fel încât să poți folosi posibilitatea de spătar reglabil la maxim. În momentul de față, ruloul este montat mai către interior, în așa fel încât spătarele să poată fi înclinate mai mult pentru confort sporit. Dacă se dorește extinderea portbagajului, se mută ruloul ceva mai în față și, bineînțeles, în cazul acela
spătarele banchetei nu mai pot fi înclinate atât de mult. Observăm undeva în stânga, probabil că este subwooferul sistemului audio. Eu îi spun sistem audio Krell pentru că asta scrie pe difuzoare, însă s-ar putea ca sursa să fie tot Infinity și doar difuzoarele să fie Krell. Un brand premium foarte renumit, nu la noi, deci pentru mine e o noutate. Habar nu aveam ce este Krell înainte să văd acest Santa Fe și să văd Hyundai Kona pe care l-am avut înainte. Cârlige, lumina o vedeți undeva aici, luminează de sus, ceea ce este foarte bine. Priză de 12 volți și posibilitate de pliere din interior cu stânga-dreapta la buton. Vedeți acolo tot ce trebuie. Deci practic cam ăsta este portbagajul unui model Santa Fe în varianta cu 5 locuri, pentru că la bază mașina permite și 7 locuri. Evident, am avut și versiunea precedentă Grand Santa Fe care știa 7 locuri și aici există 7 locuri dacă se dorește. Nu am studiat cu atenție la Hyundai România dacă aduc și varianta de 7 locuri, însă ca să știți, Santa Fe-ul nou are și variantă de 7 locuri. Legat de haion, îmbrăcat complet în plastic frumos, are un singur mâner, ceea ce sigur că mă deranjează un pic, mai ales că, și ca să vedeți unde, deci cum lipsește logica. Deci dacă mi-ai pus un singur mâner și un buton din care pot închide, de ce mi l-ai pus pe aceeași parte? Dacă sunt eu pe partea asta aici, cum pot închide haionul? Apucându-l cu mâna de sus și închizându-l, forțând motoarele și angrenajele melcate. De ce? Pentru că cineva a uitat să gândească. De remarcat că au acoperit această încuietoare încât se vede destul de frumos. Și dacă tot am pus buton de închidere și dacă tot avem deschidere electrică a haionului cu viteze reglabile și așa mai departe, puteau să facă treaba asta, să mai pună un buton din care să pot și încuia direct mașina. Adică dacă închid portbagajul de aici e ok, dar să mai am un buton pe care când apăs să-mi și încuie, să închidă portbagajul și să încuie mașina. Ok. Slab aici, deci gândirea e slabă. Trebuia să avem fie mânerul aici și butonul aici, fie butonul aici și mânerul aici. Logic, da? Logica unora le lipsește. În rest, frumos făcut. Vedeți că inclusiv zona de acționare este îmbrăcată în niște tubulatură de plastic. Deci nu ai de ce să te plângi. Podeaua de încărcare este la o înălțime rezonabilă, deci nu văd să fie probleme cu acest Santa Fe pe partea de spațiu de bagaje sau de încărcare. Tocmai v-am arătat sistemul de Smart Tailgate, deci haion inteligent, și ați văzut cum funcționează. Deci nu trebuie să bagi piciorul sau ceva sub mașină, ai venit lângă mașină când e încuiată, stai un pic lângă ea, luminile te semnalizează, adică mașina îți spune știu că ești aici, dacă nu pleci o să deschid haionul. Și se deschide haionul, foarte simplu. Pe piețele pe care se vinde acest Santa Fe e disponibil cu mai multe motorizări, unele diesel și altele benzină. Momentan pe piața din România, cel puțin din ce am observat eu, este doar acest mare motor din seria R 2.2 CRDI, așa cum îi spune și numele, Common Rail Direct Injection, deci injecție directă de tip Common Rail. 4 cilindri în linie, amplasat transversal, cuplat la o cutie de viteze nouă, produsă de Hyundai, deci proiectată, executată și finalmente pusă pe mașină de Hyundai. AT8, o cutie automată cu 8 trepte și convertizor, o cutie automată despre care cei de la Hyundai, și vă confirm și eu și o să vedem împreună oricum, este și foarte eficientă
economică și în același timp dinamică și inteligentă. Și o să vă explic imediat ce înseamnă inteligentă, fie la prezentarea de acum, fie în timp ce o să rulăm cu mașina. Layout-ul pe care îl vedem aici în compartimentul motor este unul clasic, tradițional. Nu văd nimic care să mi se pară extravagant față de un compartiment motor de acum 10 ani. De ce spun acest lucru? Pentru că la bază motorul R despre care povestesc este apărut pe undeva prin 2008 și sigur în această versiune pe care o vedem noi aici există unele modificări, există unele lucruri schimbate și la interior și la partea de accesorii, adică avem niște pistoane modificate la noul model, avem anumite zone de control electronic ale unor componente în mișcare din acest motor care nu erau controlate la motorul R inițial și avem, bineînțeles, alte sisteme de tratare a emisiilor pentru ca motorul să îndeplinească cu succes normele de poluare Euro 6D. Avem inclusiv SCR, LNT, SCR-ul, bineînțeles, antrenând după sine apariția unui rezervor de uree, de AdBlue și, bineînțeles, cei care rulează cu un asemenea Santa Fe trebuie să știe acest lucru, că mașina folosește pe lângă motorină și AdBlue și este necesară alimentarea cu AdBlue din timp în timp. Spuneam de layout că este unul convențional, deci cu motorul poziționat transversal, sunt 4 cilindri în linie, cutia automată este undeva aici sub filtrul de aer și sub baterie. Traseul aerului este unul destul de simplu, aerul vine de afară, intră în filtru, este băgat într-un turbo, turbina este controlată electronic, din turbo se întoarce printr-o tubulatură într-un intercooler pe care o să-l filmăm prin grilă. Este poziționat în partea dreaptă a mașinii, vertical. Un intercooler de dimensiuni destul de mari. Aerul fierbinte este răcit de intercooler și apoi întors în zona de admisie. Chiulasa este din aluminiu. Sistemul de distribuție DOHC, 4 supape pe cilindru, distribuție pe lanț. Cele două axe cu came au o tehnologie interesantă. Unul singur dintre ele este antrenat de lanț, iar celălalt este conectat cu axul cu came antrenat de lanț printr-un angrenaj helicoidal. Această soluție a fost preferată pentru reducerea nivelului de zgomot. Deci, adică se scurtează și lanțul, dispare un pinion suplimentar care ar fi fost pe cel de-al doilea ax cu came. Și deci practic avem o antrenare primară și una secundară. Antrenarea primară este cea dată de lanțul care învârte axul cu came cuplat la lanț, în timp ce al doilea ax cu came se învârte și el, sigur sincron, ca să asigure mersul motorului, printr-un angrenaj helicoidal. Sistemul de injecție este Bosch. Avem injectoare de tip piezo cu 8 găuri. Presiunea de injecție este 1800 de bar. Așa cum o să observăm împreună în timp ce vom rula cu mașina, este un motor foarte, foarte silențios și excepțional de bine echilibrat. Nu are niciun fel de vibrații, nu se simte nimic când îl pornești și la fel funcționarea sistemului stop-start cu care este echipat este incredibil de fină și silențioasă. De ce se întâmplă acest lucru și fără vibrații? Pentru că motorul are arbori de echilibrare suplimentari. Pentru a fi mai ușor, ținând cont că are blocul din fontă, greutatea motorului ar fi mare, pentru a fi mai ușor s-a optat pentru materiale plastice în mai multe zone. De la carcasa filtrului de ulei, care este din plastic, până la galeria de admisie și capacul, o să vedem imediat că o să ridic capacul motorului, până la capacul chiulasei, sunt piese folosite din plastic. Aceste lucruri sunt nu doar pentru reducerea greutății, ci și pentru că Hyundai s-a angajat să recicleze un procent foarte, foarte important, deci din vehiculele pe care le produce, să fie numai din materiale care se pot recicla 100% și acest lucru duce la ceea ce povestesc. Raport de compresie 16:1, culbutorii sunt hidraulice, evident n-avea cum la un motor cu asemenea tehnologie. Există și un sistem de management al bateriei pentru eficientizarea fluxurilor energetice
Și în mare cam astea sunt datele despre motor. Pentru cei care nu se pricep foarte mult la motor, ăsta e motorul propriu-zis. Undeva aici este vasul de expansiune pentru lichid de răcire, vasul de alimentare cu lichid pentru spălarea parbrisului, unul din tampoanele motorului. Vedeți ce sofisticat e, nu mai e o simplă bucată de cauciuc cum știam noi odată. Cureaua de accesorii, după cum observați, tot pentru reducerea consumurilor, deci pentru eficiență energetică, avem un circuit foarte mic, deci cu o curea foarte mică, cu o serpentină simplă. Alte elemente interesante în compartimentul motor, turbina este undeva aici în spate, o vedeți că se vede clar, da? Toată zona asta înseamnă turbină și accesoriile sale. Calculator motor aici. Acumulatorul de tip AGM, adică un acumulator special care rezistă la porniri și opriri repetate. Zonă de siguranțe, filtru de aer, lichid de frână. Există un electroventilator de dimensiuni foarte mari care e poziționat cam pe mijlocul radiatorului, îl vedeți aici. Și motorul are și scut care pare să închidă complet partea de jos, deci nu se vede pe dedesubt, are doar niște mici găuri de vizitare. Joja de ulei o vedeți undeva aici și bușonul de alimentare cu ulei. Și o să ridic și capacul. Sub care observăm eforturi făcute pentru antifonare. Imediat o să vă spun și de ce. Și iată ce povesteam, da? Zone de galerie de admisie, o vedeți aici. Plastic sau termoplastic, că trebuie să fie un plastic rezistent la temperatură. Capacul culoasei la fel din plastic. Observați zona de injectoare, bujii incandescente, mă rog, și alte accesorii pe care le are motorul. Deci așa arată motorul ăsta 2.2 CRDI. Un motor care de-a lungul vieții sale s-a dovedit a fi un motor cu o fiabilitate nu excepțională, o fiabilitate bună. Deci nu au fost probleme majore, gen cum există la alți constructori. La 80.000 să trească să schimb lanțul de distribuție sau mai știu eu ce. Nu. Lanțul de distribuție este chiar fără întreținere pe durata vieții vehiculului. Reamintesc ce înseamnă durata vieții vehiculului. Este relaționată cu un număr de ani și cu un număr de kilometri. Adică când se spune pe viață, nu înseamnă că dacă ții mașina 100 de ani, trebuie să țină lanțul 100 de ani. Există niște limite tehnologice care pot să însemne ce? 10 ani și 300.000 de kilometri sau 15 ani și 400.000 de kilometri, depinde de la motor la motor. De exemplu, pot să vă spun că la Isuzu D-Max, lanțul din oțel este garantat 360.000 de kilometri. Deci ca să vă faceți idee ce înseamnă așa ceva. Bun, acum să vă spun ce performanțe are acest motor în conjuncție cu mașina pe care o avem noi aici. O să vedeți și în fișele tehnice de la Hyundai și prin alte părți că vorbim despre 200 de cai putere la 3800 de rotații pe minut și un cuplu maxim de 440 de Nm de la 1750 la 2750. Repet, 440 de Nm, ca să nu ziceți că am greșit cu ceva. Totuși trebuie reținut că în funcție de modul de măsurare de pe diverse piețe, după umilele mele cunoștințe, de fapt motorul realistic vorbind, chiar și pe piața din Europa, ar trebui să aibă 197 de cai și 437 de Nm. Astea ar fi valorile de fapt reale ale mașinii, pentru că odată cu introducerea unor, să spunem, adiționale pentru reducerea poluării, a fost afectată puțin și puterea și cuplu. Sigur, nesemnificativ, adică serios, ce înseamnă că ai 197 sau că ai 200 de cai, e același lucru. De ce vă spun? Pentru că e posibil să întâlniți, căutând pe internet sau văzând diverse fișe tehnice, să vedeți aceste valori și să știți cam care este situația cu ele. Oricum, vehiculul de față, având aceste date, accelerează de la 0 la 100 9,4 secunde, ceea ce sigur este o accelerație rezonabilă pentru un vehicul cu o greutate la gol de aproximativ 2 tone, viteza maximă fiind de 205 km pe oră.
Mașina standard, deci bază, ar avea 1930 de kg, însă aici vorbim de o versiune mai echipată, ceea ce, cum spuneam, poate chiar să și depășească 2 tone, pentru că avem inclusiv plafon panoramic cu trapă, care ridică substanțial greutatea. Uneori un asemenea sistem poate să varieze undeva de la 48 până la 80 de kg plafon panoramic cu trapă și mecanismele de acționare. Consumul mediu, și aici este surpriza, dacă vreți, consumul mediu indicat de constructor pentru acest model 6,2%. Da? Nu ne vine să credem, nici mie nu mi-a venit să cred. Emisii doar 162 de grame de CO2, motorul îndeplinind, bineînțeles, normele de poluare Euro 6D.